Salut, prietenii mei! Aș dori să exprim de la început că există o înșelăciune clară și înșelătoare în trailer. Cu alte cuvinte, va exista un salt în timp de mai bine de 5 ani între scena în care Hande spune că nu pot câștiga și scena în care Aisha și Ferit se îmbrățișează în timp ce zâmbesc. De altfel, un trailer atât de complex și ingenios a fost dat pentru a nu dezvălui episodul final. Să vorbim mai întâi despre imaginea de familie fericită. Probabil că această scenă va fi ultimele scene ale durerii noastre. În timp ce Ferit și Sinan se joacă fericiți cu o fată și un băiat, Aisha se reflectă în fundal ca fiind însărcinată cu noul ei copil. Ferit vede visul lui Yaman. Spunând că poți învinge lumea, fiule, Yaman îi zâmbește lui Ferit. Pentru că a fost ucis de Yaman Hande și a fost îngropat cu ani în urmă. Ambii copii pot fi copiii lui Aisha și Ferit, este greu de ghicit acum dacă sunt gemeni. Ferit își dorea mulți copii, așa că Aisha așteaptă un alt copil. Nu i-am putut vedea pe Leman și Muge la masă, e puțin interesant. Dacă întreb unde este Leman, poate că ea pregătește masa în bucătărie, până la urmă, n-a rănit-o puțin pe Vedia în acest sens. Am spus că Betul și Mirza vor începe o nouă viață în străinătate, dar bineînțeles, ea ar fi venit să viziteze vacanța. Să aruncăm o privire la cine mai este la masa familiei. Ferai într-un cap, Azade în celălalt, Vedea stând la masă lângă un băiat într-o haină albastră, iar la masă este o fată drăguță. În stânga sunt un bărbat și o femeie care se văd doar din fundal, care cred că pot fi Betul și Mirza sau Muge și soția lui. În plus, Pnar este reflectat ca venind la masă în ultimul moment. La acel moment, au trecut ani, Ferai s-ar putea să-și fi mărturisit vinovăția în moartea lui Adnan și a fost eliberată după ce a intrat la închisoare. Pentru că Aisha își va aminti ce s-a întâmplat în timpul accidentului în care și-a pierdut memoria și va spune că Ferai este ucigașul lui Adnan. Ferai va mărturisi și crimele pe care le va spune despre comploturile pe care le-au făcut cu Bahtiar. Între timp, desigur, s-ar putea să fie apărut multe detalii, cum ar fi încercarea lui Bahtiar de a se răzbuna folosind Yaman și Ferai, iar Bahtiar ar fi primit pedeapsa. Dar din moment ce Ferai locuiește în conac sau este invitat la sărbătoare, sultanul Azade și Aisha au semnat împreună poza de familie fericită, spunând că este timpul să ștergem urmele rele ale trecutului. Astfel, bănuiesc că familia, care a transformat ziua sărbătorii într-o oportunitate, își va lăsa deoparte resentimentele și ura și va decide să trăiască o viață fericită și nouă și va lua un loc în memoria noastră. Cu toate acestea, văzându-le pe Hande la începutul celui de-al doilea trailer final ne-a făcut pe toți îngrijorați. Există o situație foarte evidentă pe care cred că au observat-o prieteni atenți. Cred că scena în care este văzut Hande nu este aceeași scenă într-o dimineață de vacanță fericită. Când Hande spune, nu pot câștiga, nu voi lăsa să se întâmple asta, are o cicatrice pe sprâncene și părul scurt. Cu alte cuvinte, această scenă va fi continuarea ultimelor scene ale episodului precedent, este unul dintre evenimentele care s-au petrecut înainte de a avea loc saltul în timp. V-am împărtășit că părul lui Hande se vede lung în fotografiile de pe platou. Deoarece Hande, care l-a împușcat și ucis pe Yaman în inimă, nu va fi eliberată, ea va încerca mai întâi să evadeze pentru o vreme, să meargă la casa tatălui ei și să fie alarmată. Între timp, am văzut în primul trailer că Hande striga cu voce tare vestea morții lui Yaman. Hande, care mai târziu este căutată de poliție, va urmări în secret de departe cum nu poate participa la înmormântarea lui Yaman. Văzând că Azade îl mângâie pe Ferai și că familia s-a reunit după moartea lui Yaman, Hande va jura o nouă răzbunare. Dar acum că putem vedea din înfățișarea ei, este posibil ca Hande să fie înnebunit complet. Conform informațiilor de pe platou, ne așteptăm ca Hande să se sinucidă, dar pe de altă parte, vedem o fotografie a ei cu părul lung. Apoi Hande va fi în viață pentru o vreme, probabil pentru un an și ceva. Imaginea de familie fericită, în schimb, poate fi la cel puțin 5 ani sau 7 ani după saltul în timp, în funcție de vârsta la care cresc copiii. În rezumatul episodului, focul răzbunării din Hande, care și-a împușcat soțul, se aprinde. Nu se va opri fără să facă ultima sa mișcare. Cred că Hande va cădea în fântâna pe care a săpat-o singură și va fi vânată în drum spre vânătoare.
Pentru a rezuma, Yaman a murit, Hande a fost pedepsită și s-a sinucis în timp ce scăpa de poliție sau își întindea propria capcană în timp ce căuta să se răzbune. Ferai și-a mărturisit crima și a fost pedepsită. Bahtiar a plătit prețul pentru ceea ce a făcut. S-a dezvăluit că Pınar era probabil fiica Vediei. Dragostea lui Ayfer și-a dat roadele în anii care au trecut. S-au transformat într-o familie numeroasă cu o fată, un băiat și un copil pe drum. Probabil că Muge a absolvit facultatea, s-a căsătorit sau s-a logodit. Betul și Mirza au început o nouă viață. Ferai, în schimb, și-a continuat viața într-un colț rezervat ei în conacul cu amintirea lui Yaman. Deoarece conacul a rămas deja în familia Sancaxade, alți membri ai familiei au trăit fericiți cu moștenirea conacului. Bineînțeles, Yaman, în calitate de persoană care reprezintă rana inimii în numele serialului, va fi murit ca un erou atât pentru Ferit, cât și pentru familia Sancaxade, iar fotografiile lui vor atârna în colț. Acestea conțin estimări și informații. Dacă avem neajunsuri și defecte, vă rog îngăduința, prieteni. Sperăm să vedem răspunsurile rămase în finală. Desigur, pot exista întrebări la care nu putem răspunde, deoarece acesta este un final timpuriu, din păcate, așa că nu am fi surprinși dacă nu este un episod foarte satisfăcător. Chiar și trailerul final al seriei noastre, care a devenit hărtuound, și-a luat locul printre videoclipurile în tendințe. Drepturile serialului nostru au fost cu mai mult de 32 de episoade. Într-o epocă în care social media este atât de eficientă, din păcate, eforturile oamenilor sunt distruse de evaluările făcute de Ertuc cu 1500 de dispozitive de măsurare. Mai mult, au dreptul și oamenii ca noi care văd finala fără să se uite la serialul pe care îl iubim suficient. Cred cu siguranță că măsurătorile rețelelor sociale ar trebui să rămână un element pentru evaluări, iar autorităților oficiale ar trebui să le pese și de acest lucru. Dacă ar fi fost cazul, seria noastră ar fi putut fi mult mai lungă. Indiferent de ce, dragostea Ayfer va fi eternă pentru noi. Întrucât rana inimii lui Ferit și familia Sancaxade este Yaman, rana noastră inimii va fi dragostea lui Ayşe și a lui Ferit, adică Ayfer. Mulțumesc tuturor jucătorilor și colaboratorilor. Bine să te am, Ayşe, Ferit, mult SOC. Bine ai venit, Ayfer. Am ajuns la finalul videoclipului nostru deocamdată. Nu uitați să activați notificările pentru a fi notificat despre videoclipuri noi. Ne vedem în alte videoclipuri. Să ai grijă de tine. La revedere!